Poate că nu știai, dar cu ajutorul intuiției, o grămadă de informații despre o persoană îți este accesibilă. Poți chiar să ajungi să faci profilul unei persoane și am să-ți spun în câteva cuvinte și cum. E foarte important pentru început să te relaxezi, să folosești poate o tehnică de respirație, după care să-ți imaginezi în fața ochilor tăi un fel de măsurătoare. Poate să fie un cadran, poate să fie un ceas de la 0 la 100. 0 însemnând absența unei trăsături, 100% reprezentând 100% prezența acelei trăsături sau o trăsătură foarte bine dezvoltată. Te conectezi la persoană, te gândești la acea persoană, lași în fața ochilor să existe acea măsurătoare, acel instrument de măsurare, ca să spunem, după care pui întrebarea legat de ceea ce tu urmărești să măsori. Și am găsit în această carte care se numește Radiestezie mentală o listă de trăsături care ar putea să te intereseze, dar ele sunt doar orientative. Tu poți foarte bine să te gândești la orice altceva. Însă am să-ți dau câteva idei de aici. Poți întrebi astfel: care este gradul de voință al unei persoane? Închizi ochii, te uiți pe instrumentul tău de măsurare și vezi ce vine. Care este inteligența? Care este nivelul de atenție? Care este nivelul de claritate al persoanei? Care este nivelul de înțelegere al persoanei? Memoria, logica. Care este nivelul de imaginație al unei persoane? Cât de capabilă este această persoană să iubească? Cât de multă creativitate are? Cât de multă moralitate are? În ce măsură vrea să mă manipuleze? Ce spirit de economisire are? Ce spirit de observație are? Ce spirit de justițiar are? Ce spirit aventurier are? Cât de mult, pe o scară de la 0 la 100, își dorește o relație cu mine? Cât de interesat, pe o scară de la 0 la 10, este să formeze o familie? Tu ce vrea să afli despre parteneri, despre cei cu care intri în contact? Cum ai folosi acest instrument?